BDO e o companie internațională, o rețea internațională de companii de audit și contabilitate, consultanță financiară, cu o prezență în 110 țări în momentul de față, 626 de birouri în toată lumea, cu o prezență foarte lungă pe piața din România de aproape 15 ani. În momentul de față, în România sunt 150 de angajați, iar compania oferă consultanță pentru companii multinaționale în ceea ce privește 6 domenii de activitate, în principal audit, contabilitate, consultanță financiară, taxe, HR services, servicii într-un fel de consultanță pe resurse umane și privatizare. Căutăm în primul rând studenți sau absolvenți, proaspăt absolvenți de la contabilitate, finanțe, bănci, CIG, în general ASE, domeniul economic, dar nu neapărat și nu limitat la. Poate să fie în orice domeniu, atâta timp cât are cunoștințe de bază în contabilitate. Evident că este preferabil dacă este din aceste facultăți. Experiența nu este neapărat necesară, pentru că noi avem programe de training foarte bine puse la punct, pe toate nivelele care acoperă în totalitate cunoștințele de care o persoană are nevoie, tocmai pentru că suntem conștienți de lipsurile pe care sistemul educațional le are sau chiar dacă le corectează în continuare le are în momentul de față, așa încât experiența nu este necesară, dar este evident binevenită. În special angajăm pe nivele de junior și încurajăm evoluția în carieră în companie, pentru că am constatat că este în același timp o metodă de a fideliza angajații, de a-i satisface și de a oferi și lor o perspectivă în carieră. Este mult mai bine să ai un angajat care a trecut cu tine de la simplu la complex, decât să ai un angajat care vine pe poziție mai înaltă cu poate alte mentalități și alte gânduri. Asta nu înseamnă în continuare că nu urmărim și oameni cu experiență. Preferăm însă evoluția în cadrul companiei, pentru că în felul ăsta ei sunt crescuți de noi în mentalitatea și în spiritul BDO. În esență, în afară de aceste cerințe care țin de specializare, ei trebuie să aibă responsabilitate, deschidere, abilități de comunicare, de muncă în echipă, seriozitate, o înaltă conduită etică, pentru că în domeniul consultanței financiare, auditului, este de fapt principala cerință de care are nevoie clientul nostru alături de cunoștințe de specialitate, este cea de integritate și de etică. Noi suntem un garant al corectitudinii din punct de vedere contabil și, desigur, o inteligență cel puțin peste medie. În primul rând, să vină la interviu cu încredere, pentru că noi avem interviuri interactive, relaxate, nu urmărim să surprindem pe nimeni pe cel greșit, deci să nu-și facă griji, să nu-și facă emoții, să nu se teamă, să vină la interviu ca la o întâlnire cu prieteni. Pentru că așa va fi, de fapt. Apoi, evident, să se documenteze despre poziție, să înțeleagă care sunt cerințele de bază și să recapituleze cunoștințele necesare de bază în contabilitate, câțiva termeni esențiali, câteva procedee simple, astfel încât să le aibă proaspete în minte. Pentru că noi axăm mai mult interviul pe abilitățile personale decât pe cunoștințele de contabilitate. Desigur, dăm niște teste, dar dacă el are noțiune de bază, va trece sigur. Și astfel încât mult mai important, de fapt, este relația cu recruiterul decât partea de competențe, în în care nu cerem experiență, astfel încât nu putem cere foarte mult pe linia asta. Și de asemenea, să vină la interviu știind foarte bine ce vrea, pentru că linii de dezvoltare în carieră în BDO sunt multiple, în toate cele 6 domenii amintite. El, practic, poate începe fie în audit, poate începe în contabilitate, poate începe în departamentul de taxe. Toate pozițiile sunt la nivel de junior, de exemplu, dar carierele sunt diferite. Deși cunoștințele și condițiile de acces sunt identice, cariera este diferită pentru aceste, de exemplu, 3 linii. Astfel trebuie să știe ce vrea, pentru că din opțiunea pe care o are, evident că noi îl direcționăm în mod diferit și training-urile sunt diferite și pregătirea profesională e diferită. Dacă începem cu poziție de junior, care este poziția de entry, el va trebui să stea aproximativ 1 an pe această poziție, timp în care noi asigurăm în mod constant training-uri de formare profesională și de consultanță. El învață practic tot ce are nevoie în acest an de zile în companie.
Sunt traininguri repetate la perioade relativ scurte de timp, astfel încât să acoperim potențialul de informații. După un an în care petrece în această poziție de junior, el evoluează pe poziție de experienced și de asemenea îi deschidem accesul la cursuri de ACCA și formare profesională mai înaltă, care practic îi deschid lui cariera către profesionalism. După nivelul de experience, de nivelul de senior, cam în fiecare nivel se stă cam un an de zile. Se poate trece și mai repede de un nivel, dar evident depinde de persoană și de reușitele sale profesionale. După nivelul de senior este nivelul de supervisor, când deja are o echipă în subordine, se ocupă de gestionarea unor proiecte mai complexe, are o relație mai strânsă cu clientul, iar apoi este nivelul de manager. De aici încolo, practic, el acționează într-o calitate mai înaltă, având întâlniri cu clienții, putând reprezenta compania în relații cu clienții. Peste manager este senior manager și apoi este partner. Acesta este parcursul în carieră. Pot spune că este mai scurt și mai condensat decât parcursul din companii similare. Ca exemplu, cel mai tânăr partener din compania noastră în momentul de față are 32 de ani, ceea ce în mod normal nu există în industrie, tocmai pentru că am promovat oameni foarte repede care au avut însă cunoștințele necesare. În primul rând că este o companie internațională care respectă în toate și în tot modul de a fi la astfel de companii. Adică avem un climat de lucru prietenos, deschis, media de vârstă în companie pentru pozițiile din audit este undeva la 24 de ani, deci oameni foarte tineri, deschiși. E o companie care prețuiește oamenii și are o politică de resurse umane dedicată în acest sens. El va fi conectat la sinergiile pe care le presupune o companie de talia aceasta, 110 țări, înseamnă practic avem informații din toată lumea, din toate țările care contează. Avem programe de exchange, avem programe prin care își poate îmbogăți oricând experiența cu experiențe similare din țările care fac parte din grupul BDO. În același timp, pentru că oferim salariu și condiții beneficii la nivelul pieței, nu suntem sub piață, din contră, suntem la nivelul pieței și încercăm să rămânem la nivelul pieței în permanență. În afară de asta, pentru că avem programe de formare continuă, practic el tot timpul este sprijinit în mod gratuit de companii în dezvoltarea profesională. Un alt motiv este că într-o companie cum este BDO, accesul său la clienți, la o diversitate extrem de amplă de experiențe profesionale este foarte mare. Într-o companie chiar și foarte bună, chiar și în companii multinaționale, ai doar experiența de fapt a acelei companii. Pentru că într-o companie de consultanță de talia BDO care are acces la clienți internaționali, companii de prestigiu, el practic poate vedea modul de lucru din N companii multinaționale. Astfel încât el evoluează în BDO poate de 3 ori mai repede decât în alte companii sau în companii similare. În ultimul rând, avem un parcurs de carieră, de data asta comparându-ne companiile de audit, strict vorbind, care au același principiu și mod de a fi. Avem o carieră și un parcurs de carieră, așa cum am spus, mult mai scurt, format doar din 7 nivele până la poziția de partner, ceea ce evident că oferă satisfacție și garanția unei cariere pline de reușite într-un timp mai scurt pentru angajații noștri. Noi mizăm pe o creștere a acestei piețe, ca dovadă faptul că avem procese de recrutare foarte ample. În momentul de față, programul de juniors, cel puțin 40 de persoane pe care le căutăm, dar facem acest lucru tocmai pentru că în perspectivă și în perspectiva imediată, de fapt, anticipăm o creștere foarte mare a acestei piețe. Sunt tot mai multe companii care vin în România, sunt tot mai multe companii care odată venite în România descoperă că au nevoie de consultanță și au nevoie de un partener care să le fie alături în activitatea din România. În consecință, anticipăm o creștere puternică a pieței în următorii ani, mai ales că trecem de primul an al integrării în Comunitatea Europeană, în consecință, teoretic, beneficiile trebuie să se simtă din ce în ce mai puternic pe partea de companii. Sunt încrezător de ce în această piață, noi suntem pregătiți pentru creștere, recrutăm inclusiv în perspectiva acestei creșteri, iar o dovadă mai clară a faptului că suntem încrezători și gândim pozitiv nu poate fi decât aceea că investim de pe acum în oamenii de care o să avem nevoie poate mâine.